În timp ce tu te rogi să nu-ți fie atins stop loss-ul, traderii deștepți fac bani de pe urma ta. În cei 4 ani de când fac trading, am identificat un tipar care se repetă de fiecare dată când apare o mișcare mare pe piață. Iar acest tipar funcționează în felul următor. În primul rând este necesară prezența unei succesiuni de minim 3 pivoți. Pentru a valorifica o mișcare ascendentă, pivoții trebuie să fie dispuși unul sub celălalt. Iar pentru o mișcare descendentă, pivoții trebuie să fie unul deasupra celuilalt. Este foarte important ca acești pivoți să fie apropiați între ei, deoarece acest lucru îi va încuraja pe traderii amatori să-și mute stop loss-ul puțin câte puțin de fiecare dată când poziția lor este pe punctul de a fi lichidată. A doua caracteristică necesară reușitei acestui tipar este ca imediat deasupra sau de dedesubtul ultimului pivot să existe o zonă vastă cu lichiditate scăzută. Astfel, când traderii amatori vor fi lichidați și practic obligați să ia poziția inversă, prețul va fi propulsat peste zona de lichiditate scăzută, iar tu vei genera profituri uriașe aproape instant. Dacă vrei să înveți cum funcționează zonele cu lichiditate scăzută, am postat deja 2 clipuri pe această temă și cred că te-ar ajuta să le vezi.